să răspund la întrebarea acum? E o întrebare foarte. Pleacă. Vrei să iei de la început, încep de acolo de unde ai greșit ultima dată. Bun. Pot să încep? Pot să încep? Pot să încep? Poți să încep de oriunde, pentru că orice poate fi un nou început. Depinde de situație, nu? Să analizez ce am, ce nu am. Cu motor. Nu știu, chiar nu știu ce să zic. Try to find my first love and Chiar nu știu, pe bune. From the beginning. eu fiecare zi încep de la început. De la tine. Simplu. Schimb casa, îmi place să mă mut. Când vrei să iei de la început, e bine să-ți alegi un vis și să-l urmezi până la capăt, să nu te lași. Da, domnilor și domnilor, vă așteptăm, vă așteaptă lumea la Iași. Iași Fringe Festival 2013. Hai la Iași Fringe Festival, într-un fel ca de viitor. Într-un fel ca de viitor? Într-un fel ca de viitor. Într-un fel ca de viitor, 22 iunie, ora 21:30, Clubul Creatorilor. Compania redundantă.